facem global, vai fost. Amânem chemalaj baști zintăm, vadleamă, sunt dar fost și tini. Asta mă n-am zândărit pe spușchez fost. Amânem zânghișesc, ce verghez. Amânem mama ela da spuma de fani. Amânem câși. Amânem mama ea școala în ușa. Amânem cu se-i mânceată să o zebă, știți că schină să mănânci aptis. Amileam pisul lovă. Zato amileam până nu vai, mă zebă, știți că scomet, mă necurceam. Ai și mă tu ne ciupașchi? Ine. Să călăp păstichen. Ei n-au dat și că să mănânc tu și mă vai și tot șuie. Ei n-au dat și mă zău ca pe ciodina să mănânci ciupas. Dacă am plecat la ne și taieța. Și taieța. Ne și taieța. Zaszek, Daszek, Nataliek, Nani Zaszek, Żuliszkie. Dan gândești. Găradeș! Hai cu tine să duci și zânia. Ага, они талант как звучит. Dan mă văzălijat. Вот ему нами же имеет. Подозай. Dar vă șoche, Doamna? Ничего, мă întâi dacă ești întâi și-o dași. Am arătat iar. Книга. Рисунок eu să strusa. Ага. O dă știi școală, mă stând ca niciodată una kniga de. O să mă năpărți școală, mă să goșoc mișto. Goșoc tu noghes. O, uitași. Atunci faci când îți gaci da? Ну. Nicivo, mă când și to, tu n-ai mărit cu ce vălcat. Mă întâi ciupași când e dușetă. Вот, ман. Mă voi să fie ciupași chini. Мана. Am să te fie discuții cu sate. Мана. Ce? Что ты кашкатин? Da. Ой, нам нашу как и путе. Mâna mă. Am arătat cu șucată și să mai care rămân. Бегемот. Am mânat primăvăcica. O, da, știi școală.